Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom face o ladă de compost. Noi am avut o ladă de compost din plastic care cu timpul s-a deteriorat și acum a venit momentul să fim pregătiți pentru noul sezon de grădinărit. Pentru această ladă vom folosi paleți de lemn, niște șuruburi și cu această ocazie voi testa mașina nouă de înșurubat de la Ruris. Această mașină arată foarte bine. Acesta este primul lucru pe care l-am observat. Eu, fiind femeie, apreciez lucrurile și din punct de vedere estetic. Această mașină vine echipată cu o baterie și iată așa intră bateria și cu un încărcător. Alte detalii am să vi le spun pe parcursul execuției lucrării, pentru că va fi prima dată când o voi folosi. Așadar, vom avea nevoie de 4 paleți pentru 3 pereți și o ușă și de 5 bucăți de riglă. 4 bucăți trebuie să aibă lungimea egală cu înălțimea lăzii de compost și una trebuie să aibă lungimea egală cu lățimea lăzii de compost. Vă voi arăta mai târziu ce vom face cu ele. Primul pas este să așezăm paleții ca să formăm o ladă din 3 pereți, peretele din spate și 2 pereți laterali. Paleții trebuie să aibă aceeași dimensiune. Dacă un palet este mai mare, trebuie să-l tăiem în așa fel încât acesta să ajungă la dimensiunea celorlalți paleți. După ce am așezat paleții, trecem la treabă. Acum trebuie să-i fixăm cu ajutorul șuruburilor. Aici nu trebuie să facem economie, pentru că la final lada noastră trebuie să fie bine prinsă din toate părțile ca să fie rezistentă. Primul lucru care mi-a plăcut la mașina de înșurubat de la Ruris este faptul că ea este ușoară, ceea ce permite o manevrare simplă și fără efort, chiar și pentru o doamnă sau domnișoară. Mașina are o mobilitate sporită, utilajul nefiind limitat de un cablu de alimentare, ceea ce permite utilizarea acesteia în locuri greu accesibile sau fără sursă de curent. De asemenea, această mașină are o autonomie de lucru extinsă și poate funcționa oriunde, inclusiv în zone de șantier sau în aer liber. Acest lucru îmi place foarte mult pentru că o pot folosi chiar și în grădină. Designul fără fir contribuie la siguranța utilizatorului, eliminând riscul de împiedicare sau de accidentare din cauza cablurilor. Sincer, dacă această mașină de înșurubat avea cablu, nu mă riscam să-mi execut acest proiect în capătul grădinii, ci trebuia să mă mut cu tot proiectul până în curte, ca să nu fiu nevoită să folosesc prelungitoare, așadar este un mare plus. Motorul electric este fără perii, ceea ce înseamnă că el este mai eficient din punct de vedere energetic, oferind o performanță superioară și o durată de viață mai lungă în comparație cu motoarele cu perii. De asemenea, motoarele fără perii sunt mai silențioase și oferă un control mai precis al vitezei și al cuplului, îmbunătățind astfel experiența de utilizare și rezultatele obținute. Acum trebuie să fixăm riglele pregătite, câte 2 pe marginea pereților laterali, în așa fel încât distanța dintre ele să permită ușa să intre ușor la locul ei. Turația de 3300 de rotații pe minut permite o penetrare mai ușoară și mai rapidă în materiale dure sau dense, reducând efortul necesar din partea utilizatorului și minimizând uzura mașinii. Turația mare asigură o performanță eficientă și constantă, ceea ce este esențial pentru sarcini complexe sau volum mare de lucru, sporind productivitatea și calitatea rezultatelor obținute. Încă un mare plus, mai ales pentru începători ca mine. Butonul de schimbare a sensului de rotație al acestei unelte oferă utilizatorului versatilitate și control sporit în timpul utilizării. Această funcție permite schimbarea rapidă și ușoară a direcției de rotație a burghiului sau a capului de înșurubare, fiind esențială pentru operațiuni precum deșurubarea, extragerea burghiului din material sau corectarea poziției unui șurub. Funcția Reversal Stop oferă un avantaj semnificativ prin prevenirea rotirii accidentale a burghiului sau a capului de înșurubare în direcția opusă atunci când utilizatorul eliberează butonul de acționare. Această funcție asigură un control sporit asupra uneltei, permițând oprirea instantanee a rotației atunci când este necesar,
evitând astfel deteriorarea materialului, a șurubului sau a burghiului. De asemenea, Reversal Stop contribuie la o siguranță crescută în utilizare, reducând riscul unor accidente cauzate de rotirea necontrolată a uneltei. Tot din categoria beneficiilor face parte și lumina LED, care îmbunătățește considerabil experiența de lucru. Această lumină permite desfășurarea activității în condiții de iluminare redusă sau în locuri întunecate, asigurând vizibilitatea clară a zonei de lucru și contribuind la precizie și siguranța operațiunilor. A cincea riglă pregătită se va fixa peste ladă pentru o susținere mai bună a acesteia. La început am avut emoții pentru că este prima mea experiență cu astfel de unealtă, dar frica s-a transformat repede în bucurie și satisfacție pentru că am văzut cât de simplă este manevrarea acestei mașini de înșurubat de la Ruris. Acum pot să realizez și alte proiecte de una singură pentru că am un aliat de încredere precum Ruris RMX 2300 Power Up. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept cu like-uri și, dacă nu ați reușit să vă abonați până acum, puteți să o faceți. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!